Stai în picioare. Hai. Primul bărbat. În apa botezului, fratele Cega Ion, care la vârsta de 27 de ani s-a hotărât să încredințeze soarta lui și viața lui în mâna Domnului. Domnul să-l binecuvinteze. Frate Ion, aici în apa botezului, în fața Bisericii Domnului Iisus Hristos, în fața martorilor văzuți și nevăzuți, în fața lui Dumnezeu te mărturisești și te întreb dacă crezi din toată inima ta că Domnul Iisus este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul tău personal. Da, cred. Crezi că Domnul Iisus poate să ierte toate păcatele și poate să te ierte și pe tine? Da, cred. Domnul să te binecuvinteze. Câtă vreme ești hotărât să-L urmezi pe Domnul și să rămâi în legământul pe care îl vei încheia astăzi? Până la sfârșitul vieții mele. Domnul să te binecuvinteze și să-ți dea putere. Amin. Frate Ion, pe baza mărturisirii credinței tale și la porunca Domnului Iisus, te botez astăzi în apă în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Cine crede de botează, cine a crezut la botezat, cine crede de botează, cine a crezut la botezat. La vârsta de aproape 18 ani, fratele Dumitru Samuel este în apa botezului. El a înțeles că fericirea aici în lume nu numai cu Dumnezeu, ci numai prin credință se poate ajunge la adevărata viață și prin mărturisirea cu gura se poate ajunge la neprihănire. Frate Samuel, aici în apa botezului, în fața martorilor văzuți și nevăzuți, și te întreb dacă crezi din toată inima că Domnul Iisus este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul tău personal. Da, cred. Câtă vreme ești hotărât să rămâi în legământul pe care îl închei astăzi cu Domnul și să-L slujești pe Domnul? Așa să-ți ajute Dumnezeu. Amin. Frate Samuel, pe baza mărturisirii credinței personale și la porunca Domnului Iisus, te botez astăzi în apă